În ultimele 24 de ore, în România s-a înregistrat un număr de doar 4.916 cazuri noi, din cele peste 15.700 de teste efectuate. Rata de pozitivare a scăzut considerabil în ultima vreme, azi fiind de aproximativ 31%. Numărul deceselor și numărul românilor aflați în stare gravă la terapie intensivă însă rămâne ridicat. 135 de români au murit în urma infectării cu virusul SARS-CoV-2. La terapie intensivă, situația nu este tocmai una bună, 1.260 de pacienți fiind internați. Până în prezent, pe teritoriul României, peste 484.550 de cazuri de persoane infectate cu noul coronavirus au fost confirmate. 371.231 de pacienți au fost declarați vindecați, iar 11.665 de persoane diagnosticate cu infecție SARS-CoV-2 au decedat. La nivelul județului Gorj, numărul de noi cazuri raportate ieri a fost 30, fiind înregistrate de asemenea și două decese, un bărbat în vârstă de 78 de ani și o femeie de 85 de ani. De la începutul pandemiei și până la data de 1 decembrie, 4.376 de persoane au fost confirmate pozitiv pe raza județului Gorj. În ceea ce privește coeficientul infectărilor cumulate la 14 zile, raportate la 1.000 de locuitori, calculat de către direcțiile de sănătate publică, județul Gorj înregistrează 1,34 la 1.000, fiind situat în scenariul verde. Tot în scenariul verde se află încă două județe, Harghita și Olt, cu o rată de infectare de 1,27, respectiv 1,40. Un singur județ înregistrează o incidență de peste 7 la 1.000 de locuitori, și anume Constanța, cu o rată de infectare de 7,35.